Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Azi voi face o lectură un pic mai diferită față de cele cu care v-am obișnuit. De ce? Pentru că se apropie un eveniment astrologic important, și anume superluna plină din Zodia Berbec, care vine cu lucruri interesante. Și am decis să fac o lectură specială pentru această ocazie. Așa că mai întâi voi începe prin a vă spune care este semnificația acestei superluni. Această superlună se mai numește și luna vânătorului. De ce? Pentru că amerindienii din America de Nord, în perioada aceasta, când avea loc această superlună, această lună vânătorului, era perioada când ei trebuiau să ieșeau, profitau de lumina strălucitoare a lunii, pentru că atât mărimea ei cât și strălucirea ei era mult mai mare decât în mod normal. Și pe o perioadă mai mult sau mai puțin de 7 zile, mai precis de pe 15 octombrie până pe 21 octombrie, cumva profitau de această lumină pentru a-și face provizii de iarnă, da? Și pentru a putea supraviețui pe tot parcursul iernii. Tocmai de aceea această lună și-a căpătat această valență de o lună care vine cu o energie a supraviețuitorului. De asemenea, trebuie să vă spun că această superlună crește și amplifică energiile, atât spirituale cât și emoționale. Așa că e posibil ca unii dintre voi să treceți așa prin niște maree emoționale destul de dificile în aceste zile. Și cu atât mai mult chiar în ziua de 17 octombrie, atunci când ea este în toată splendoarea sa. De ce spun acest lucru? Pentru că am văzut foarte bine și știm ce influență are luna asupra apei, asupra mărilor, da? Când au loc acele maree ale mărilor în care apa se retrage, după care revine înapoi. Iar corpul uman, cum bine știm, este format din apă, chiar destul de multă apă, și atunci influența acestei superluni, și nu numai și a lunii pline, este aceea că ne aduce cu aceste schimbări bruște din punct de vedere emoțional, da? Tristețe de multe ori nejustificată sau o stare destul de agitată din punctul ăsta de vedere emoțional. Asta, de asemenea, cum v-am mai spus, poate să fie benefic pentru unii și un pic copleșitor pentru ceilalți. Unii se pot simți copleșiți de emoții foarte intense, cum ar fi anxietatea, agitația sau anumite excese de furie. Cum de asemenea superluna poate expune anumite persoane la energii negative. De ce? Pentru că există un văl, da, ca o perdea foarte subțire în această perioadă între lumea spirituală și fizică. Acest văl este mai subțire, de aceea e și proverbul acela: când este lună plină, ai grijă ce-ți dorești, pentru că s-ar putea să ți se întâmple. Sună un pic ciudat, dar în același timp real, pentru că atunci când este o lună plină, și cu atât mai mult când este o super lună plină, sunt anumite energii care folosesc această energie puternică a lunii pentru a face rău, pentru a da în univers energii negative. Iar pentru a vă proteja de toate aceste energii negative, aș putea să vă dau niște mici sugestii pe care voi puteți sau nu să le luați în calcul. De exemplu, puteți să, dacă aveți cristale, da, de ametist, de obsidiană, de turmalină neagră, da, indiferent sub ce formă, să le țineți în permanență la voi pe această perioadă dintre 15-21 octombrie, pentru a vă proteja de acele energii negative care ar putea ajunge la voi. În casă, de asemenea, puteți afuma prin casă, da, cu bețișoare de salvie sau de palo santo, lemn sfânt, care va fi ca un scut protector în interiorul casei voastre și care nu va lăsa ca aceste
energii negative să pătrundă. Cum de asemenea binecunoscuta sare, sare de Himalaya, iar este foarte bună, dar și sarea noastră, sarea mare, da, cristale mai măricele așa, pe care le puteți ține ori la fereastră, ori chiar lângă ușă, în așa fel încât acele energii negative să nu ajungă la voi. Ce ar mai fi de spus? Dragilor, voi sunteți un semn cardinal care tocmai în această lună lui octombrie și în această perioadă formează o cruce cardinală. Asta ce înseamnă? Că formează o cruce cu celelalte semne cardinale, ar fi Berbec, Rac sau Capricorn, incluzându-vă și pe voi. Asta ce face? Tocmai această cruce cardinală sau cruce cosmică, îi se mai spune, vă va afecta într-un mod, să zic așa, mai direct. De ce? Veți avea așa o mândrie, un pic de narcisism, mai mult decât în mod normal în această perioadă. Și asta vă va face să fiți un pic mai rusuzi, să nu prea vreți să comunicați, să nu vreți nici sub nicio formă, dacă e vorba de reconciliere, nu sunteți într-un moment foarte bun de a face aceste reconcilieri. De asemenea, sunteți un pic mai duri decât în mod normal. De asemenea, și dacă sunteți, poate cum aveți soarele în balanță, dar poate aveți ascendentul, luna sau Venus sau nodurile le aveți într-unul din aceste alte zodii cardinale, cum ar fi Rac, Berbec sau Capricorn, cu atât mai mult lucrurile astea se vor amplifica. Acum, haideți să trecem și la lucruri pozitive, da? Că tot am vorbit numai de lucruri un pic mai negative. Pentru lucruri pozitive, dragilor, superluna vine cu este un moment foarte puternic pentru a manifesta intenții și dorințe. Asta ce înseamnă? Că chiar în seara de 17 octombrie puteți să vă notați pe o bucată de hârtie de ce anume vreți să lăsați în urmă, ce anume nu vă mai folosește. Iar pe o altă bucată de hârtie să scrieți ce vreți să vină către voi, ce vreți să vină în viața voastră. Lumânările albe sunt de asemenea foarte importante în această perioadă, așa că un mic ritual puteți să vă aprindeți o lumânare albă, care este simbolul păcii, al echilibrului, al divinității și al protecției, și cu aceste bucățele mici de hârtie efectiv să manifestați universului, să manifestați divinității aceste dorințe, în așa fel încât ele să ajungă acolo unde trebuie și în felul ăsta să vă manifestați așteptările pe care le aveți fiecare. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de această... Da, este un foarte bun moment pentru unii dintre voi care vă simți un pic copleșiți de, cum am mai spus, de această superlună, să încercați, poate, dacă nu puteți să ieșiți în mijlocul naturii, să vă încărcați un pic din energia naturii, să faceți, poate, băi cu sare aromată. Lavanda ar fi foarte indicată în această perioadă, pentru că această superlună în Berbec este foarte simplu să ne dăm seama că vine cu o energie foarte puternică, cu curajul nebun al berbecului atunci când își planifică ceva, dar de asemenea vine și cu impulsivitatea acestei zodii de foc care este berbecul. Și tocmai pentru a încerca să aveți așa un echilibru, nu este rău să faceți poate baie cu sare aromată, da? Și să stați așa ca să vă ajute să eliminați și toxinele din organism, dar în același timp să eliminați aceste energii atât de puternice care vă pot dezechilibra. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, trebuie să vă spun că în această perioadă relațiile se pare că vor fi o temă destul de importantă pentru voi. Iar această superlună cumva te va pune în situația în care să pui necesitățile tale pe primul plan.
Trebuie să fiți atenți cum vă administrați bunurile și să încercați să nu mai vă interesați prea mult de alții și să nu fiți atenți de fapt la ce aveți voi de rezolvat. Asta ce înseamnă că nu trebuie să mai amânați. Nu trebuie să mai amânați ceea ce este urgent de rezolvat în această perioadă. Așa că, dragilor, cred că eu zic că sunt interesante aceste amănunte pe care eu vi le-am dat. Și haideți să trecem la treabă și să vedem cu ce energie vine această super lună pentru voi. Și avem corsetul. Ce interesant. Se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune, s-au pus niște limite, au fost niște restricții, s-au îndeplinit anumite reguli foarte stricte. Cumva ați cam făcut pe placul tuturor, poate unii dintre voi. Iar asta v-ați încorsetat, ca să zic așa, v-ați încorsetat pe voi pentru a mulțumi pe ceilalți. De asemenea, aș spune că și asta pentru a avea o anumită stabilitate. Unii dintre voi ați trecut poate printr-o perioadă în care ați simțit nevoia de a face un pic de ordine în viața voastră, atât la nivel profesional, poate cât și la nivel material sau relațional. Cert este că în acest moment sunteți mult mai atenți și acordați o mai mare atenție lucrurilor din jurul vostru, situațiilor care vin în viața voastră. Sunteți, ca să zic așa, scăpătat acea înțelepciune și inteligență și acel caracter ferm de a săpa atunci când ceva vi se pare că nu este, informația nu este chiar, nu spune tot și de câte ori apare ocazia să, cum să spun eu, o situație în care apare ceva nou, cumva sunteți foarte circumspecți și încercați să citiți așa printre linii, încercați să verificați de 2 ori acea informație, da? Tocmai pentru că am văzut că ați respectat orbește înainte anumite reguli, anumite structuri și cumva până în momentul în care ați fost îngrădiți, până în momentul în care vi s-au pus poate vouă niște limite, da, dacă nu le-ați pus voi. Această superlună cu ce va veni? Va veni cu dragoste, cu iubire, cu afecțiune și apreciere. Se pare că dacă vorbim de inteligență, această superlună, în afară de faptul că vine cu această energie puternică, ea de fapt vine și cu o înțelegere mult mai bună a lucrurilor, cu o intuiție mult mai bună și cu o claritate mentală mult mai bună. Și cu această carte îmi vorbește despre acest lucru. Deci, cumva veți fi ajutați și nu mă miră pentru că sunteți un semn de aer, un semn care în general are judecată destul de rațională, destul de logică și e posibil să în această perioadă să experimentați pur și simplu o claritate mult mai mare decât cea pe care o aveați. De asemenea, îmi poate vorbi de atașament, poate de o nouă iubire, poate de un nou job, poate de de emoții puternice pentru voi în următoarea perioadă, cel puțin în perioada 15 până pe 21 octombrie. Haideți să vedem ce ne spune și acest oracol al trandafirului mistic. Cred că s-a mai întors o carte. Nu. Bun, dragilor, se pare că ați fost, unii dintre voi ați trecut printr-o relație în care nu au fost de ajuns decât 2 persoane și a mai apărut încă una. Este o persoană care probabil în permanență s-a interesat despre voi chiar și după ce voi v-ați separat.
De ce? Pentru că vă simte lipsa. De ce? Pentru că acum are păreri de rău. Acum are păreri de rău și posibil chiar voi să fiți în această situație. Poate voi să aveți păreri de rău, dar trebuie să adaptați informațiile care și mesajele care mie mi le dă cărțile, vă rog frumos din suflet să le și adaptați. Deci, ori e vorba de o persoană care în acest moment totuși e încă interesată de voi și încă se gândește la voi și are foarte multe frustrări, are foarte multe gânduri negre vis-a-vis de ea, de această persoană, pentru că are impresia că nu a fost de ajuns și e un fel de e un autosabotaj, e o formă de a se pedepsi cumva, suferă foarte mult, privește imagini din trecutul vostru și să știți că această lună, superlună, s-ar putea să vină cu un apel, un mesaj sau pur și simplu să auziți că încă vrea să aibă informații despre voi. Încă vrea să obțină acele informații, să știe de voi, pentru că gândul nu poate pleca de la voi. Dacă situația este total invers, dragilor, înseamnă că voi sunteți această persoană și, cum v-am mai spus, puteți adapta. Trebuie să vă spun un lucru, tot acest mesaj pe care mi l-a dat acest oracol mistic, trebuie să vă spun că, din păcate sau din fericire poate pentru unii dintre voi, nu are o altă conotație decât strict relațională, sentimentală. Da? Nu am în toate aceste 5 cărți, acesta este un mesaj clar și simt că este unul clar pentru anumite persoane dintre voi. E un mesaj care cumva trebuia să ajungă la voi. Și un lucru am uitat să vi-l spun, și anume faptul că data de 17 octombrie 2024 este o dată cu vibrație 8, care ne vorbește foarte mult de karmă, care ne vorbește foarte mult de destin, de puterea de a alege și de o schimbare foarte importantă care va veni în viața voastră. Haideți să vedem ce mesaj are grădina secretă pentru voi, dragilor. Tocmai de aceea se pare că relațiile vor fi tema principală. Dacă dați un pic înapoi, chiar la începutul lecturii am precizat acest lucru și se pare că, într-adevăr, relațiile pentru mulți dintre voi sunt tema principală. Înmugurire pentru a atrage și mai mulți fluturi. Acest mesaj îmi vorbește de poate de starea în care voi încet începeți să înfloriți, începeți să vă deschideți. Poate din punct de vedere emoțional, din punct de vedere sentimental, începeți să vă deschideți și precum o floare care la început este doar mugure, până când se deschide, abia când este deschis atrage fructurii. Atunci aș putea să transpun acest mesaj, care este un mesaj metaforic, să-l transpun în viața reală, atâta timp cât veți sta închiși în voi, va fi foarte greu să atrageți lucruri frumoase către voi. E un îndemn de a fi poate mai deschiși și mai în așa fel încât să atrageți lucruri pozitive, să atrageți suflete pozitive în viața voastră. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru cu ocazia acestei super luni. Eu vă doresc să aveți acea claritate mentală de care aveți nevoie, acea înțelepciune și să aveți un echilibru în această perioadă, în așa fel încât să nu vă loviți nici de dureri de cap și să traversați această perioadă cum este mai bine și cum este mai pozitiv pentru fiecare dintre voi. Până data viitoare, când ne vom revedea, dragilor, să fiți iubiți!